final de an. Vă spun asta pentru că spre sfârșitul ședinței vom avea copii care vor veni cu colinda, vor mai veni grupuri care vor colinda, vor veni, adică o să fie mai mulți care o să ne colinde astăzi, adică spre sfârșit o să dăm un pic mai pe repede înainte, să zic așa, dar nu neapărat. În altă ordine de idei, chiar dacă nu sunt o parte dintre dumneavoastră s-au învoit, domnul Albu a zis că sună și este, da, bun. Da, și da. Și sună și da, și sună și pe Narci, sună și pe Mariana, că a zis că ca să fie, da. Da, da. Așa. Da. Bun. În altă ordine, mai este cineva? Nu mai e. Deci câți am? 3. Da. Acum, având în vedere faptul că s-a terminat cele 3, da, dă-l pe mut, că nu trebuie să auzăm acum. Da. Având în vedere că s-a terminat pentru cele 3 ședințe, trebuie să alegem, am spus așa, dacă sunteți de acord, să alegem președinte de ședință pentru luna aceasta, pentru că din ianuarie să începem cu alt președinte, deci să alegem pentru sfârșitul anului președinte de ședință. Cine este de acord? Vă mulțumesc. Propunere pentru un președinte de ședință. Domnul Balman. Propun ca președinte de ședință că doamna primar Ramona. Deci o lună... cine este pentru? Mulțumim frumos. Ramona pentru o lună. Ești președinte de ședință. Ai acolo ordinea de zi. Dacă ne permite să suplimentăm. Ai răbdare un pic pentru că o să discutăm treaba asta. Să punem la vot procesul verbal al ședinței anterioare. Cine este de acord? Cine este de acord? Da. Acum, la ordinea de zi, avem 3 puncte suplimentare care au venit ieri și o parte astăzi. Ar fi așa, punctul 8, 9 și un punct 10 ar veni. O să vă spun, la punctul 8 este indicatorii tehnico-economici pentru modernizarea drum sat Cornet. Aveți și dumneavoastră acolo, vă rog să-l citiți. O să vă explic atunci la momentul respectiv despre ce este vorba. Și aprobarea rețelei de școlarizare preuniversitar pentru anul școlar 2026-2027, da? Care s-a discutat și în ședința de Comisie de Învățământ. Închide, da? Și pe ultimul, la punctul 10, avem acordarea titlurilor de cetățean de onoare în cadrul festivităților care vor avea loc pe 18 decembrie, cu 50 de ani de la înființarea școlii de aici, de la Centrul General Nicolae Șova, lucru care s-a discutat și acesta în Comisia de Învățământ de astăzi. O să vă discutăm la finalul acestei despre toate aceste 3. Cine este de acord cu suplimentarea? Vă mulțumesc, nu. Da. La primul punct, al doilea. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației de atribuire pentru delegare prin concesiune a gestiunii activităților de colectare separată și transport separat al deșeurilor municipale în 66 de UAT-uri din județul Bacău. Inițiator, doamna primar. Da, vă mulțumesc frumos. Ați avut materiale la dispoziție, cred că ați înțeles despre ce este vorba acolo, da? Mă bucur că ați înțeles, eu n-am înțeles foarte bine, din păcate nu m-a dus capul chiar să înțeleg, dar vreau să spun următorul lucru. Nimeni nu a putut să-i parcurgă, că ar trebui să te citească vreo 3 ani. Problema e în felul următor. Eu nu sunt de acord cu acest punct, să-l trecem acum. De ce? Pentru că, după cum vedeți dumneavoastră, titlul sună așa: atribuire și delegare prin concesiune. Asta înseamnă că noi vom delega prin concesiune, dar nu știm deocamdată ce delegăm prin concesiune. Știm că delegăm prin concesiune, dar eu, dacă în ședința pe care v-am spus tura trecută, că am aprobat, am ridicat mâna ca fiecare om să-i se ia de la poartă, să-i se ia de la poartă gunoiul, deocamdată acest contract, după părerea mea, este cumva ambigu. Adică, nu știm exact, nu spune exact acolo, spunem delegare, concesiune și cam atât. Eu aș zice, după părerea mea, dumneavoastră o să votați, dacă sunteți de acord, pentru că nu că cu siguranță vom mai face o ședință anul acesta, deoarece au promulgat tobitoci ăștia legea cu
cu impozitele mărite și atunci și noi trebuie să facem lucrurile cu asta cu impozitele și atunci zic că când o să fie cu impozitele să studiem mai amănunțit și să studiez cu cineva care este de, cum să zic eu, care este de specialitate, pentru că nu vreau ca să luăm țeapă sub acest contract. Uitați-vă la el dacă ați observat ceea ce am observat eu. Vedeți că acolo nu este niciun nume trecut, adică la cel care face, la concesionar, nu-i trecut numele. Și concesionezi și Da, exact, adică unde este sunt puncte. Deci eu deocamdată cu asta nu sunt de acord. Dacă am zis să stăm să ne mai gândim și să vorbim cu cineva care este în măsură să-mi explice ca să fie bine pentru cetățenii Comunii Podul. Vă mulțumesc. Cine este pentru? Sau să votați? Nu. Cine, nu știu cum, că noi tot am avut pentru, nu știu cum să... Cine este pentru? Cine este împotrivă? Nu, stai, cine este pentru? Nimeni. Cine este împotrivă? Așa. Toată lumea. Vă mulțumesc. Da, e un lucru bun făcut pentru că, v-am zis, asta trebuie pentru prima dată când a fost acest contract cu Romprestu. Sincer, la fel de ambigu venit cu un caiet de ala de sarcini care avea 500 de nici nu la școală, n-am citit atâta. Ei știau ce-au scris acolo, ne-au fost băgat sub nas, ce drept nu eram eu atunci, dar nu cred că îl citeam nici eu dacă eram, că toată lumea mergea la grămadă, vedeți că 66 de puncte. Eu sper ca din ei să nu cumva să fie 50% plus 1, să spună că vor într-adevăr concesiuni cum au fost în anii, că s-ar putea să spună că mai jos, imediat în următorul punct, dacă vedeți, este un proiect de hotărâre pentru stabilirea mandatului special a reprezentantului legal pentru ședința adunării din 29 a 12. Deci atunci o să mă duc, adică dumneavoastră aici, asta e deja al doilea punct, mi-atribuiți mie din nou să mă duc, eu sunt reprezentantul ăla, să vorbesc acolo, de asta spun, de la cine l-o dat acum, dacă pe 12 mă cheamă să votez, adică mi-au dat ceva sub nas, ca să, pe 29, pardon, da. Stai că nu-i pe 29, aici spune altceva. Aici este compania regională de apă, este pentru... Nu, stai să mă uit exact. Reprezentantul... Din 29 a 12-a, 2025, 30 a 12-a, deci o să ne cheme, o să fim de 2 ori chemați pentru treaba asta. Ei, trebuie într-adevăr să mă apuc să studiez cu cineva exact ca să știu despre ce e vorba. Dacă sunteți de acord cu punctul 3 pentru delegare, sigur. Cine este pentru? Punctul 4. Proiect de hotărâre privind însușirea contractului numărului 2058 din 28 a 11 a 2025 pentru suprafața de 2685 de metri pătrați, teren, 109 pe 39, parcela 26, numărul cadastral 63.312. Da. Este vorba despre terenul pe care l-am cumpărat noi în centru. Acum, pentru că l-am cumpărat și s-a terminat cumpărătura, trebuie să-l trecem la noi, să-l trecem prin Consiliul Local, pentru că este al nostru și de acum să ne apucăm de treabă pe el, să dărâmăm ce acolo, să facem treaba asta. Pentru asta este... Cine este pentru? Eu mă abțin. N-am pus de nici eu. Deci o abține. Punctul 5. Proiect de hotărâre privind acordarea unui ajutor de urgență domnului Trofor Mircea, în valoare de 5.500 de lei. Inițiator doamna primar. Mai ai acolo. Le trec pe toate 3, 5, da? 6, 7. Proiect de hotărâre privind acordarea unui ajutor de urgență domnului Ichim Lovin, în valoare de 2.000 de lei. Proiect de hotărâre privind acordarea unui ajutor de urgență domnului Stoleru Sorin, în valoare de 2.000 de lei. Cine este pentru? Nu, câteva vorbe, să știm. 3. Acum trebuie să le prezinte pe toate 3. Având în vedere creșterea mare de prețuri, sărbătorile și nevoile care sunt, dacă au procesele verbale întocmite de pompieri, eu, dacă colegii susțin, am dorit să mărim această sumă, măcar cu 2.000 de lei. Deci cu 2.000 de lei la pagubele produse, nu văd că s-ar descurca ceva, măcar un prim pas. Dacă colegii sunt de acord, măcar cu 2.000 la fiecare să mărim. Asta trebuie să o facem ca și, cum să zic eu, să o punem în următoarea ședință pentru mărirea sumelor sau o să facem altfel, ca să facem în momentul în care vorbim despre impozite în ședințele viitoare, o să punem asta la impozite. Și acum o să vă explic care a fost ideea de aici, da? Ideea de aici cu sumele respective în felul următor. Acolo unde avem la Trofor Mircea, da, 55.000,
Acolo i-au ars parte de casă toată, amândoi bătrânii sunt cu handicap, le-au ars pensiile, le-au ars tot atunci când așa, acte și documentații și absolut tot. Materialele au fost, banii au fost dați, le vor fi dați lor pentru a-și cumpăra materiale de construcții, iar la ăștia la aici și a doi, Ichim Lovin și Stoleru Sorin, este vorba despre grajd și despre acoperișul grajdului, adică n-au fost atâtea pagubile, atâtea de mari. Asta am vrut să explic. Și asta au fost, da, indiferent de situație, o să discutăm. Da, din păcate, având în vedere acum că nu mai cumperi Nica... Exact. Da, da. Vă rog să consemnați, dumneavoastră, doamna secretar, consemnați pentru să scrie Irina. Cel puțin 2000 trebuie să mai mult mărită suma la fiecare. Este un plafon? Nu, era plafonul ăsta era. Până la urmă plafonul este de 5.000 și cred că o să-l trecem din nou tot pe ăsta de 5.000. Dar având în vedere... Când a fost incendiul apropiat de la București, a spus că e de 2.000, plafonul maxim. Da, plafonul maxim era de 2.000. Ați vorbit pe urmă cu Adriana Albu, a venit și a spus 5.000, da? Asta nu vă amintiți? A spus că trebuie făcut proiecte, trecut pe ordinea de zi. Trebuie să trec. Da, au trecut atunci pe ordinea de zi. Este trecut. Eu cred că a fost trecut. Eu așa zic. Nu a fost trecut pe ordinea de zi, a doua ordine de zi, dar s-a discutat despre el. Și acum, având în vedere... Să mărească plafonul pentru incendiu. Da, o să scoatem și o să vă arătăm. Aici e vorba de 2 persoane la primul punct, 2 persoane la 4. Dar nu, că n-ai. Nu, n-ai înțeles. Chiar n-ai înțeles, din păcate. Din păcate, aici sunt două persoane cu handicap și ăștia la sunt care au fost cu grajdurile. Asta au fost. Cât toți trebuie să plătească meseria așa să-și renoveze construcția? Diferența mare de rocuri mici față de La familia înțeles că el altceva spune, eu am înțeles. le ars documente, le ars bani, le ars alte pagube. Nu mă explica că eu am înțeles ce spun eu. Nu e asta ideea, ce eu asta. Cristina, menționează că în momentul în care se face asta cu impozitele, să discutăm și despre ei. Da, o să spun. Da, majorarea plafonului. Da. Deci cine este pentru? Împotrivă, abțineri. Trecem la punctul 8. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici actualizați și a devizului general actualizat la finalizarea lucrărilor pentru obiectivul de investiții, modernizare drum Sat Cornet, Comuna Podul, județul Bacău, aprobat pentru finanțare prin Programul Național de Investiții Angel Salini, inițiator doamna primar. Ai un deviz? Ai luat devizul? Nu l-am luat acum la Pot să vă spun eu despre ce e vorba, că așa, în mare și pe urmă o să vă dau și sumele. Știți că drumul de la Corne a fost făcut prin proiectul Angel Salini, da? Proiectul Angel Salini a fost pentru noi, din fericire, sunt și astăzi care se duc ca să primească bani pentru proiect, pentru că nu s-au dat bani, deoarece știți că s-au făcut tăierile acelea și s-au oprit proiectele pe Angel Salini. Noi am terminat, am și plătit, nu am plătit noi, încă o dată repet, banii au fost prin acest proiect, au venit de la Ministerul Dezvoltării. Pentru ca să terminăm acest proiect, cred că am făcut cel puțin 15 drumuri din București, pentru că întotdeauna existau probleme pe partea de deviză, când nu era așa, când nu era. Adică s-au întâmplat o fel de chestii, v-am spus, cel puțin pentru drumul ăsta am făcut 15 drumuri la București. Până la urmă s-a încheiat, fără niciun fel de problemă, s-a mers acolo și constructori și proiectanți și noi și comisii de recepție și absolut tot. A fost făcut până la urmă și întocmit foarte bine. Acum ei, spre sfârșit de an, toți care, Ministerul ia toate proiectele Angel Salini care au fost terminate și se uită la deviz și spune: păi voi în deviză ați avut 33 de miliarde, vă dau un exemplu, da? Dar din 33 de miliarde, pentru că ați făcut economie, noi am fost atunci o economie de vreo 4 miliarde din banii respectivi, banii aceia, Ministerul i-a luat înapoi, 4 miliarde. Noi trebuie să dăm o hotărâre de Consiliu Local prin care cei 4 miliarde se adună din nou în bugetul Ministerului și ei vor aloca într-o altă parte. Că și dacă aveam 1 leu și dacă aveam 2 lei, așa să face. Și de asta o să vă citesc și suma de pe deviz care a fost, cu toate că v-am spus că ea este prin Ministerul Dezvoltării și noi nu am dat acolo niciun ban. Iar pentru că s-a făcut, asta a fost bine pentru că s-a făcut economia tot așa a făcut de noi și
de cel care a făcut, numai că economia a fost văzută de cei de la minister și au văzut că am făcut economii și acum spun pentru 4 miliarde astea să dăm o hotărâre de Consiliul Local, pentru că am terminat acest proiect, să zic eu, pe plus, nu trebuie să mai cerim bani în plus. Alții încă așteaptă. Eu mă bucur că am făcut proiectul și că am terminat acest proiect. Avem un deviz general aici. Nu ți-o dau și prima parte? Dar uite cum ies. De asta e. Deci numele meu dat mici și nu pot să ne știi? Da. Asta și am și numai partea a doua, dar și bine. Da. Deci totalul general a fost, din ce văd aici, pregătirea pe așa, total capitolul 6 a fost 25 de miliarde, 21 și așa, și el final a fost, în final ar fi trebuit să fie 29.933 și el a fost 25, deci a fost o bucată de 4 miliarde pe care trebuie să... Da, vă mulțumesc. Cine este pentru? Da, nu, toată țara. Trecem la punctul 9, privind aprobarea rețelei de școlarizare preuniversitar de stat pentru anul școlar 2026-2027 la nivelul Comunei Poduri. Inițiator primar Miclăuș Diana Narcis. Imediat o să vă citesc ce este pentru. Ca să-l găsesc pe aici. Deci, câteva lucruri foarte stricte, da? Pentru anul viitor, pentru anul școlar 2026-2027, da? Școala General Nicolae Șova rămâne PJ, adică personalitate juridică. Școala Gimnazială Bucșești are, adică este arondată școlii de la centru. La fel, școala gimnazială numărul 1 Cernu rămâne arondată școlii de la centru. Asta ar fi una dintre probleme. Și a doua dintre probleme, nu e o problemă, asta e foarte bine. Învățământul preșcolar 111 preșcolari, învățământul primar 240, învățământul gimnazial 172. În total 32 de elevi plus preșcolari, da? Acesta este proiectul, 523, scuzați-mă, nu mai venit. Proiectul rețelei școlare locale, pentru acum nu știu la anul ce se va întâmpla, mai vin, mai pleacă, dar în general de cum vin, cum pleacă, da? Și avem și pe fiecare școală cum sunt împărțiți elevii, asta nu cred că mai are așa importanță. Deci pentru rețeaua de școlarizare, pentru anul 2026-2027, a fost trecută prin ședința de comisie de învățământ. Cine este pentru? Vă mulțumesc. La diverse... Nu la diverse, mai avem acordarea celor titluri de cetățean de onoare în timpul... Da, ferește ce am făcut aici. Da. Da. Și acum am să vă spun un lucru și am să încep cu o explicație. Eu ieri am chemat pe fiecare dintre cei care sunt în Comisia de Învățământ. Mulțumesc celor care au răspuns acestei comisii. Pe domnul Neli, ca președinte de comisie, nu l-am invitat și o să afle de ce nu l-am invitat, pentru că este surprins și dumnealui probabil. Am vrut să fac un lucru poate și sufletesc și omenesc și frumos. Vă mulțumesc celor care ați venit în ședință și ați votat partea asta cu cetățeni de onoare, deoarece partea cu cetățeni de onoare de aici o să vedeți că în proporție de 98% sunt profesori și învățători și directori care au fost și cadre didactice care au fost din 1976 și până la ora aceasta, care au adus o contribuție în ceea ce privește învățământul podurean. O să vă spun următorul lucru. De obicei, când convoc ședințele astea,
nu le convoc ca persoană fizică, da? Le convoc ca și primar și nu le convoc ca să mă joc și să facem un fel de jucărie aici, că care vrea, care nu vrea. Când veniți, mi s-a spus că nu s-a, unul dintre domnii consilieri, mi s-a spus că nu s-a ținut până acum niciuna ședință, uite că s-a ținut și a lipsit, dar aș vrea să-i spun domnului consilier următorul lucru, îmi pare rău că și pentru dumneavoastră, dar el a ridicat problema, banii pentru ședințe i-a luat, n-a venit cu bani înapoi pentru ședințele care nu s-au ținut. Și acum o să trecem mai departe. Mai departe o să trecem în felul următor. Eu o să dau citire numelor care sunt pentru cetățeani de onoare și pentru că este, cam să spun așa, o parte a ședinței, să zic, solemnă. Repet, de asta v-am și chemat, când v-am chemat să ne jucăm. Și în general, nu toate ședințele s-au ținut, pentru că unde sunt ședințele mai importante, acolo ne înțeleg. Că de altfel ne înțelegem aici cu toată lumea, că doar nu suntem, cred că nu suntem de pe altă planetă. Eu, sincer, o să mă ridic în picioare când o să citesc numele acestor oameni pe care i-am propus, iar dumneavoastră o să trebuiască, zic eu, în bloc să votăm, că nu cred că o să fie probleme, așa zic eu. Eu știu, mai sunt, la noi acum au început să fie probleme. Și o să spun următorul lucru. O să vă da titlul de cetățean de onoare post-mortem pentru doamna Trofor Elena, director la școala Valea Șoșii, care a fost atâția ani director și pe mâinile căruia a trecut foarte mulți copii. Eu, da. E și s-a apucat să... Da, a fost și la poduri, a fost... Dar pentru fiecare om de aici care este, avem un referat pe care în spatele la toată treaba asta, deoarece în momentul în care noi vom aproba aceste titluri de cetățean de onoare care vor fi date atunci pe data de 18, acestea vor merge la prefectură și prefectura va fi cea care ne va da în continuare aprobarea pentru aceste persoane. Un alt titlu de cetățean de onoare care pe mine mă reprezintă și ca om și este un exemplu pentru mine, chiar un exemplu ca și parte civică și parte morală și parte și de inteligență și de... sunt foarte multe lucruri de spus. Aș vrea să fie dat domnului Starpariu Costică. Acum ar trebui să-ți fac o poză pentru că nu știați, da? Da, dumnealui este pe această listă. Un alt nume pentru ca învățător la Cernu și pentru toți anii pe care i-a desfășurat ar fi domnului Antohi Dorel. Domnului Bia Vasile, care a fost director, știți foarte bine, și consilier aici, care are foarte mulți ani de vechime. Domnului Ciosu Ioan, învățător la Bucșești, pe care îl cunoaște toată lumea și pentru întreaga sa activitate, și soția, Dumnezeu să o ierte, și fata care lucrează în învățământ, deci o familie de cadre didactice. Domnului Iscu Nelu, care este consilier aici, tocmai de asta nu v-am chemat domnul Iscu în ședință și n-ați știut despre treaba asta. Pentru că mi-a fost și director, era directorul care mi-a arătat ceasul de fiecare dată când întârziam și ce aveți, ai grijă că treaba nu-i bună. Domnul Iscu Lăcătușu Vasile, învățător, care are foarte multe activități cu școală, este la pensie, l-ați văzut și aici în diferite activități ale și scrie, da. Domnului Lupeș Eugen, care a fost și viceprimar și director de școală și știți foarte bine, profesor de matematică, și domnului Busuioc Ioan, tot așa, profesor, director la școală foarte mulți ani, sub a cărui egidă s-au întâmplat foarte multe lucruri în perioada aceasta cât a fost domnul Busuioc. Chiar vă spun sincer că am emoții pentru acești oameni și aș vrea să spun că, dacă ați observat aici, doar un singur titlu post-mortem a fost dat pentru doamna Trofor Elena și n-au mai fost, dacă vă uitați un pic în jos, n-au mai fost femei. Când anul viitor va fi anul femeii martir și femeii erou. Așa va fi dat de în calendarul ortodox, așa va fi anul acesta. Preferăm, pentru că vor fi și femei care vor lua titlul de cetățean de onoare, ca în preajma zilelor de 8 martie și atunci să dăm pentru femeile care sunt și acum să dăm pentru acești ani de învățământ. Dacă dintre dumneavoastră vrea să adauge cineva ceva, vă rog, nu să adăugăm prostii, dacă să adăugați ceva frumos, câteva cuvinte frumoase despre cei care poate ați avut profesori dintre astea, dacă nu rămâne ca aceste cuvinte pe care și o să le spunem despre fiecare,
Acestea vor fi atunci pe data de 18, când sunteți și dumneavoastră invitați, tot Consiliul Local, să veniți aici și să vedeți cam cum va fi această activitate. Zic că probabil și dumneavoastră ați fost elevi ai școlii de la CEP. Vă mulțumesc frumos, dacă sunteți de acord. Acum și dumneavoastră cu dumneavoastră. Da. Nu vreți să abțină, domnul? Da, o să abține, sunt sigură. Cum să zice amândouă mâini când se votează el. Da. Haideți să vă dăm totuși în bloc, dacă sunteți de acord. Vă mulțumesc. Cred că este unul dintre cele mai frumoase acorduri pe care le-am luat în acest an. Pentru că, până la urmă, știți, nu prea contează așa de mult. Contează și partea administrativă, dar pentru mine partea sufletească contează mult mai mult decât asta. Vă felicit pe cei doi care sunteți aici. Domnul Staparu, încă o dată vreau să repet, pentru mine ai fost un exemplu încă de când ne-am întâlnit pe Maidanul de mai Soștean, ca să fii alături de mine și ai venit și sunt atâția ani de când suntem împreună, cred că sunt 20 de ani cel puțin. Toată lumea, n-am auzit odată un cuvânt vorbit de rău despre dumneavoastră, n-am auzit niciodată un cuvânt în care să nu fie spus că sunteți un exemplu de cetățean al Comunei Poduri și mulțumesc frumos că am avut de la cine să-i auzim. Poate uneori m-am și temperat pentru că tu ești un om mai echilibrat, eu mai sar din lanțuri, așa, din hamuri, cum se spune, pentru bine. Sunt și multe probleme și asta nu mă face să pot să fiu așa de calmă. Felicitări și domnului meu director, care merită treaba asta, cel puțin numai pentru câte activități și cât s-a implicat în activitățile cu școala. Și vreau să spun că din activitățile cu școala aceasta, cu 50 de ani, îi se atribuie pentru că el a venit la mine și mi-a zis că să fac 50 de ani de la școală, haideți să facem ceva. Și nu numai asta, sunt multe simpozioane făcute. Mulțumesc tuturor consilierilor de la toate partidelor că au votat lucrul acesta. Cred că și pentru dumneavoastră, la un moment dat, în timp, o să vă mândriți cu faptul că ați făcut un lucru frumos, sufletesc pentru aceștia și cei care i-am strigat aici. Un respect deosebit am și pentru fosta mea directoare, doamna Trofor. Pentru mine a fost o femeie extraordinară. Un om care m-a ajutat foarte mult când am venit aici în comună. Pe atunci eram învățătoare la Valea Șorșei. A fost omul care mi-a întins o mână când foarte multă lume nu se uita la mine din cauza faptului că aveam în spate pe cineva care nu prea era văzut așa de bine și datorită acestui lucru lumea m-a asociat cu, normal, că cu cine știți cu este vorba, cu cine ei, cu acela semn sau nu știu. Da, cu cine te-am da. Dar nu asta este problema. Problema este că eu, prin puterile mele, am putut să o fac pe doamna Trofor, care era destul de spir, așa, ca și idee, adică îți tăia orice comentariu care nu-i venea ei, nu-i plăcea ei, nu te prea lăsa să, așa, mai ironic, mai așa, dar imediat te punea la punct. Am învățat treaba asta de la dumneaei, Dumnezeu să o ierte, îi respect memoria și plus că a fost o femeie foarte inteligentă, soții ei fiind atâția ani primarul acestei comune, a fost chiar o femeie elegantă, mie mereu mi-a plăcut eleganța dumneaei, o femeie foarte pusă la punct, așa că de asta chiar spun încă o dată că a fost pentru mine un reper și un ajutor când am venit aici în comună. Iar pentru ceilalți, toată lumea să fie sănătoasă, pe toți îi cunosc, cu toți am lucrat, știm despre ce este vorba, fiind anul ăsta și terminând în notă dintre asta educațională, eu mă bucur, deoarece de meserie am fost învățător, pe urmă profesor. Mă bucur pentru această notă pe care o avem acum în această ședință, după care o să ne bucurăm acum și de copii, tot din sferă educațională și de ceilalți care vor veni să ne colite. Vă mulțumesc foarte mult încă o dată la toată lumea, aveți respectul meu pentru acest vot, toată lumea de aici și toți cei care sunt scriși pe această listă. Vă mulțumesc! Vă rog un rând de aplauze pentru colegii noștri. O să trebuiască să vorbiți și atunci, dacă vreți să spuneți ceva, azi aveți dreptul. 3 minute, vă dau și 3, atât după asta vă închid. De unde știm asta? Domnul Stafaru, ai făcut o față așa foarte intensă în momentul când ai fost numit. Nu, repet. Eram sigură. Domnul Eli, erai cam nedumerit așa când te-ai
chemat ca președinte de ședință. Dar ți-ai dat seama la Făceam un moment dat. proces de conștiință, băi, nu m-am uitat pe telefon, n-am fost atent, cum de... După aceea am observat care a fost misterul. Mulțumesc din suflet celor care s-au gândit. Poate, nu știu, poate au mai fost și alte persoane cu merite mai mari în comun. Mulțumesc pentru că s-au gândit și la mine, pentru meritele mele. Știi, am stat foarte mult și am gândit că noi, în general, și am mai spus-o la niște ședințe, cu riscul de a mă repeta, noi, în general, dăm titlurile astea de cetățean de onoare, dăm post-mortem, ne dăm... De fapt, titlul de cetățean de onoare este o recunoaștere a faptului că ai făcut ceva în comuna asta, că ai fost ceva, că ai împlinit ceva. Nu știu dacă mai are din punct de vedere legal, nu mai știu dacă mai este ceva, adică beneficii. Chiar nu, era ceva cu... Nu plăteai taxa pe impozitul pe casă, de ce știu eu. Și de asta am zis că oamenii care... taxa pe impozitul pe casă fiind cea mai mică era dintre toți, sau pe pământ, nu mai știu, chiar nu știu, trebuie să mă uit să văd dacă este într-adevăr, o să vedem chiar, uite, la partea asta cu impozitele de acum, o să vedem. Dar eu mi-aduc aminte foarte bine, Dumnezeu să ierte pe doamna Coca Lupeș, care i-am dat titlul de cetățean de onoare. Acum nu pentru voi, nu vă dau la... Ea venea și își plătea taxa tot timpul, dar chiar fiind cetățean de onoare, adică niciodată nu... Și era o doamnă singură și așa. Deci de asta cred că titlul de cetățean de onoare este mai mult decât binevenit în momentul în care omul este aici, se bucură de treaba asta, se bucură și ceilalți din jurul lui și care are până la urmă ceva de spus pentru comuna asta. Vă mulțumesc încă o dată. Mergi și doamna Ofelia? Și doamna Ofelia, sunt mai mulți, da, dar vorbesc de doamna Coca, am dat exemplu pentru faptul că... Da, nu, am zis că atunci când era, vorbeam despre partea cu impozit. Doamna Coca tot timpul venea și își plătea, chiar dacă ea zicea, da, scoți că cu 3 lei nu se face primăvară. Da. Vă mulțumesc foarte mult, v-am spus, vă aștept atunci pe data de 18, când tot aici la primărie va avea loc împreună cu școala. Deci cu școala am discutat, avem discuții în fiecare zi despre ceea ce se întâmplă pentru data de 18. La diverse, apropo de diverse, avem, scuz-mă un pic, avem pe 12, 13 și 14 Festivalul Podureanca, da? La Festivalul Podureanca va fi în Căminul de la Cernul pe 12 și pe 13, dar pe 14, la ora 10, vă invit să veniți alături de mine la defilarea la parada care va avea loc, va începe de la Cernul Buleni de acolo și până la școală. Va fi o paradă a urșilor, am înțeles că vor fi ceva zeci de urși, chiar poate sute, chiar din ce am înțeles și am văzut pe hârtie. Acum ce va fi, o să vedem atunci la fața locului. La deschidere vom fi acolo, ar fi bine să participați și dumneavoastră și să fiți acolo la ora 10. Voi închide partea de drum de la Buleni, asta care se va face, o închidem de la Buleni și până la, nu de la Buleni, de la intersecție, da? De la intersecția cu Buleni vom închide până la școală drumul pe o perioadă de 2-3 ore, pentru că nu facem, toată lumea o să ducă cu mașinile acolo și o să fie călare toată lumea. Dacă, Doamne ferește, ceva nu intră un pompier, nu intră nimic. O parte dintre ei, timp de 2 ore, vor fi direcționați pe șopa, pentru că se circulă fără nicio problemă în cazul în care chiar sunt nevoi necesare, dar partea asta de drum am să dau și anunțul pe Facebook, vă rog și dumneavoastră să-l distribuiți ca să vadă lumea. O să fie poliția, jandarmeria și Poliția Națională. Am vorbit cu toată lumea, am făcut ședințele care trebuie să le facem. În concluzie, o să fie frumos. Eu așa spun. De asta zic să fie și dumneavoastră. Aici parte de 12 și 13 e parte de concursuri. Vin din țară, vin de peste hotare, deci din nou Poliția Locală și Poliția Națională vor fi pe drumul pe drumul ăsta, de aici până acolo, pentru că vor trece autocare, adică va fi o fluență și o afluență a mijloacelor de transport în aceste zile. Am schimbat un pic, ca să știți și dumneavoastră, pentru că este lume care vine acum de sărbători și asta o să anunț și o să vă dau programul. Este lume care vine acum de sărbători acasă. Am schimbat un pic programul de la evidența populației, de ce o să lucreze și pe perioadă de sâmbătă și o să avem un program altfel stabilit pentru cei care vin și fac buletine și așa, pentru că este mai bine așa, întotdeauna când au venit acasă să poată să-și facă treaba, cineva o să lucreze și la primărie, care să colaborăm și să ajutăm lucrul ăsta. În altă ordine de idei și programul nostru de la primărie
va fi unul în care nu vom sta în toate zilele libere acasă. De exemplu, în ziua de Bobotează va fi liber, dar în ziua de Sfântul Ioan se va lucra. Dar o să vă pun programul pe Facebook ca toată lumea să vadă și programul de la primărie în cazul în care au nevoie de noi. Colegii mei au fost de acord cu mine fără nicio problemă. În alte ordine de idei, cine mai are ceva de spus? Eu mai amintesc ceva, dar uite acum notez. Am văzut că au venit cei de la gunoi cu, cred că și aia e bine de spus, că nu o să ridice gunoi pe 25, pe 26 decembrie și nu pe 1, pe 2 ianuarie. E un lucru bun, că au informat. Da. Tot aici am avut zile trecute, eu am stat nemulțumit de modul cum lucrează ăștia de la Capital Invest. M-am întâlnit cu domnul vice, deci dacă aici în centru au făcut așa ce au făcut, mi-închipui și prin Valea și o stau în altă parte. Unii care nu-i ascultă, adică început să te sfideze, practic, eu aș vrea să avem o discuție, chiar la propunerea domnului vice, nu acum, hai spun că să fim sărbători, dar să ne întâlnim cu domnul Georgescu și să chemi un pic și pe... Era unul ăsta care efectiv te sfidează, un șef șantier, stătea în mașină, și mișto. Dacă așa văd. Da. Nu știu. Deci sunt total nemulțumit. Am avut discuția asta și am mers pe teren. Am avut stradă, de exemplu, la un moment dat, pe Morilor, deci oamenii nu puteau să ies, deci efectiv așa era noroi, domnule, deci nu glumesc. Asta acolo nu puteam să urc cu mașina. Am făcut deja scrisuri către ei, către așa, am spus că mă întâlnesc pe 19 oricum, pe 19 oricum asistează să întrerup lucrările. Problema a fost în felul următor. Dom'le, dacă dumneata nu crezi că nu poți să faci, ce faci pe timpul ăsta ploios? Nu că drumurile așa au fost când am venit. Zic, eu nu cred că a fost vreun drum pe comuna asta, Arad. Zic, eu nu prea cred, adică având în vedere că am dus pistități și am făcut și buni și răli, nu cred că a fost Arad vreo unul, am făcut înregistrări, toate le-am trimis și au zis că, și zic, Doamne, uite cum se treaba, drumurile acum, acolo unde se face canalizarea, sunt date dumneavoastră, adică noi le-am predat amplasamentul. Zic, cum ți le-am predat? Zic, eu am fost pe drumuri, că eu am fost pe drumuri atâtea drumuri și zic, dacă mata crezi că drumul ăsta și cu ce acolo, zic, corespunde la ce a fost, înseamnă că eu sistez lucrarea și am terminat. Zic, am terminat și cu canalizare și cu tot. Acum aștept ca să vedem zilele astea, m-au sunat, bineînțeles că era foarte agitat, că nu, că drumurile, oamenii au dat drumul la apă, și drumul la apă, atâta au dat drumul la apă, când a fost apa de jumătate de metru? Și au fost mai multe, și pe strada Șoimului, și pe mai multe străzi, și pe Viitorului și așa, adică au fost mai multe străzi, unde pur și așa are unul dintre ingineri care e de o aroganță, dintre asta prostească, care n-ai cu cine să vorbești, frate, tu te duci și îi spui așa, el zice, dar ce vă aduc eu pe triș, cine mi-l plătește? Dar ți-l plătește proiectul ți-l plătește, ți-l plătesc eu? Numai ce a fost aici. Da. Și dacă aici și-am făcut să panoramă prin fața primăriei, de trebuie să vin, să-i chem, să zici, eu nu mă bat cu nimeni. Eu am oprit, am sistat și cu asta basta. Și pe urmă iei bani de unde... Și așa de asta, pentru mine e un proiect bun, toată lumea spunea, dom'le, canalizarea, că trebuie canalizare. În general, la noi, în comună, am spus, toată lumea avea fost. La un moment dat, o parte din oameni aveau fost. Pentru mine, canalizarea asta, nu spun că nu e un proiect bun, dar știam că va face această forfot în toată comuna și că fiecare va înțelege lucrul ăsta în felul lui. Dar, din punct de vedere al administrației, nu putem crea un lucru bun dacă nu creăm desconfort. Dar asta nu înseamnă disconfortul de a nu mai putea o intra pe niște grădini, pe la oameni, le-o strica grădinile, deci zici că nu erau normal la cap. Dar nu mai inginerul ăla. Dacă să vedeți un lucru, ei fac și la țigani, urcă apă. Mi-a spus inginerul, alt inginer, mi-a spus în felul următor. Doamna, unul n-a venit să spună ceva. O cu unul, îi glodul până la gât. O cu unul n-a spus, o cu un cuvânt n-a spus, că nu poate să ies din casă. Și-au o mașină, le pus, cum, că acum atât și-au la mașină, toți șefi. Au mașini, le pus, în afară de asta, dar nu mi-a lepsit, o zis că un cui de acolo. Adică se poate lucra într-un fel, depinde și cum vorbești cu omul. Asta este, după părerea mea, asta este cea mai mare, să știi să discuți. Așa că cu asta, imediat l-am și sunat, știi că am avut discuția cu Georgescu, știi foarte bine cum a fost cu Meian de la Bușeș și așa, și a zis, nu faci, ne oprim și am terminat. Atâta mai spun că o să am și o întâlnire cu directorul de la CRAP, că mai am unele locuri unde până aici s-o dus, aici au rămas, trebuie să am întâlnirea asta pentru tot așa. Proiectul ăsta de canalizare a fost depus pe POIN în momentul în care au venit și au măsurat și au luat și de prin birouri, fără să se ducă pe teren, că doar asta e ideea. Ei, și ei au luat unde aveam tras apă. Deci gândiți-vă că
din anul ăla, de când a fost proiectul, cam câtă apă s-o tras și câte extinderi de apă am făcut. Ei, extinderile alea au rămas cumva descoperite, pentru că ei nu lasă și treaba asta unde sunt extinderile astea. Și acum trebuie să stau de vorbă cu Smadu, chiar să fac o grămadă de circ proiectantul de la București. Asta este, nu mă plâng, dar vreau să vă spun că comuna este întoarsă cu sus în jos din cauza acestor... Ați audit rețelea? Numai un pic. Da, astea tehnicii nu-l interesează. Da, nu e canalizare, e refulare. Circul foarte mult din drumul ăsta către Rusești, acolo sunt întreruperi și găsim o soluție. Câteva De 3 ori acolo cu niște balas, că altă soluții n-am. Da, asta e soluția, acolo da. soluția, mai este o treabă, acolo drumul a fost licitat și a fost luat tot către firma domnului Georgescu. La licitație Georgescu. Și a spus așa, termină mai repede ca să faci și drumul, zic, în nivelul ăsta, că nu mai se duce până prin martie, nu mai face. Am fost vreo 2 ori, 3 ori eu cu oamenii mei și am pus așa, cele sar la 3 mașini, au sărit. Nu. I-am spus, fă un pic drumul și cu partea asta de Moinești, că noi am luat în custodie și partea de Moinești, unde e de la Prex, sau ca să facem asfaltul, să punem asfalt. Ei, dar zic, dacă faci asta și faci și podul, pe urmă vedem cu canalizarea ce se întâmplă, că oricum ăla o să înceapă creșa acuși și în momentul ăla îmi trebuie și drumul, vă dați seama cu... Da, o să mai trimit, băi, dați-mi spun duci cum sare, așa am sărit vreo câteva ori. Dar pe tot drumul de la Răsăiești sar, că de fiecare dată și pe drum, că dacă te întâlnești 2 mașini trebuie să te duci pe noroi. Numai 2 ori, după mintea mea, deficiență mare a fost la cei cu lucrările astea. Cât a fost vara cu ziua lungă, la ora 4 terminau programul și plecau. Sâmbitele, timp frumos și bine, nu s-a lucrat niciodată sâmbătă. N-au gândit că vine timpul ăsta de acum, că efectiv, spus că a fost pe ulița Mori acolo. A fost dezastru acolo, dezastru ce a fost acolo. N-au gândit treaba asta să lucreze mai mult atunci pentru timpul ăsta. Și un pic, încă un... Asta nu prea ține din noi, gândirea problema lor. Aici la dumneavoastră, domnul Costel spunea bine, unii este terenul drept, însă e denivelat, e mai acceptabil. Unii este panta mai mare, acolo este dezastru, acolo se degradează mai repede, ori de câte ori. Au mai fost și alți vecini de acolo, e greu tare. Așa e când ești pensionar, te duci pe toate drumul. Da. Ai treabă. Da, mulțumesc. Plăcere. Nu avem noi cum să le schimbăm stilul de a face treabă. Sunt împărțiți în mai multe comuni unde au luat licitațiile. Faptul că sunt împărțiți în mai multe comuni și sunt tinși, vă da, lucrează puține aici, puține acolo sau ceva de genul ăsta, pe mine mă interesează să fac treaba bună, dar mă interesează în momentul chiar dacă strică, să repare măcar ce-o stricat, nimic altceva, nu le-am cerut nimic în plus. Băi, unde e stricat, repare. Da. Când toate comunile e așa, când toate comunile se deversează apă, păi dacă nu era așa și nu se deversa apă, nu mai făceam canalizare dacă era totul țiplă. Da, mulțumim frumos, am glumit. Poți să mergi pe drum oricând, nu-i problemă. Pe oriunde. Poți să mergi pe oriunde. La final, când se ajunge să toarnă asfalt cu toată suprafața, cu covorul asfalt? Nu. Pe teceală? Da. Păi eu făcut undeva zigzag. O să facă, să fie drept. Cred că nu o să vină în zigzag. Nu știu cum o să dezi. Sincer, nici nu vreau la ora asta, până mai au vreun an, jumate, 2. Dar mai este o treabă. Sunt unele zone unde dacă se leagă și termină delegat, dar delegat va fi, ultima legătură va fi Făgădău. Deci, după ce termină toate așa, aici mai există și o problemă, care e foarte pentru Comuna Poduri, în care eu am întâmpinat-o și în momentul în care s-a făcut drumul la Cernă. Având în vedere că toată lumea nu a respectat să pună gardul acolo unde a fost odată dat de străbunici, de bunici, de nu știu ce, și toate gardurile s-a dus cel puțin jumătate de metru, un metru, toți au crezut că dacă mai pune gardul un metru în față, se mai îmbogățește cu ceva. Că dacă ia să iau cadastru vechi, cred că trebuie să dau jumătate de comună înapoi cu gardul ca să ajungem la ce-a fost. Ei, având în vedere că drumul este atât între o parte și alta, și cazul că s-a făcut pe drum, că n-aveai unde să faci, nu puteai să intri pe la om prin... Nu puteai să intri pe la om prin proprietate, una la mână. Și a doua la mână, cu siguranță vor face ca lumea, pentru că eu am fost și am văzut unde s-au încheiat părți, de exemplu în Comuna Măgirești cu canalizarea, tot așa pe drumurile care au fost drumurile asfaltate și credeți-mă, nu se cunoaște. Adică merge să vedem, chiar m-am dus să văd pentru că era pentru mine
ca să văd și eu ce o să se întâmple și m-am dus să văd și nu să... Cum? Da, da. Unde au lucrat ei m-am dus și am văzut și nu se cunoaște unde a fost. Din punctul ăsta de vedere nu au fost probleme la final, adică nu s-au cunoscut unde a fost și au lucrat. Dacă asta e una dintre probleme. Teoretic, cel mai indicat ar fi să mai stea un an de zile drumul neasfaltat ca să se bată pământul, teoretic. Dar practic e foarte rău pentru noi. Deci sunt două chestii, teoretic și practic. De exemplu, avem de asfaltat drumul de la Rusești, drumul de la Nucării. Noi am semnat contractul ca să facem drumul de la Nucării, știți, am trecut și prin Consiliu. Problema este că n-am vrut să-l facem acum. Mie nu mi-e frică de altceva decât că inteligența ăștia de acum să nu spună că ne dai din bani și să nu mai avem bani, că și aici e o problemă. Pentru că el ar trebui, îl mai las așa până prin februarie-martie, că după 14-15 februarie să dau drumul la astea de asfalt, până atunci să închid. Să-l facem atunci, sper să se bată, că acum nu puteam să-l facem nicio formă, că așa s-a făcut. Dacă se duce cu călcători de ăsta mai puternic, mi-au spus așa, că au pus acolo unde spuse capacele alea, dacă se duce și zgudui și trece tare peste ele, se deplasează și se întâmplă nu știu ce, că au niște tot tehnici, vibrații, se fisurează, nu casa la om, n-ar trebui. Da, dar mă lași. Nu pe camerul ăla și o sparg de beton, dar betonul nu ia cât. Nu te supăra, dar vreau să spun ce casă s-o fisurat la țigan. Al lui Cristea. Haide ca să nu glumim. Serios? Bun. Problema este că se fisurează chestiile celea zi care le bagă înăuntru. Și din cauza asta nu se pot duce pe lângă ele să facă, pentru că m-am dus și am întrebat, că și eu despre ce vor să știu. Și din punctul ăsta de vedere nu pot să facă lucrul ăsta. Trebuie să se lese ele și după asta să mai intervin. Probabil l-au mai pus și la cine o stat asta care este lângă. Dacă câte unul l-a mai pus, o mai hâit, dar eu foarte curioasă, eu i-am lăsat în pace, la mine i-am spus, dacă nu funcționează, asta așa, nu primesc niciun ban pe proiect. Îi fac scris și nu primesc niciun ban. Cu toate că acum plătim noi din punct de vedere al situației în care ne aflăm. Asta nu avem. Asta e una dintre cele mai urâte treburi pe care le întâmpinăm acum cu canalizarea și cu oamenii care vin cu nemulțumiri, pentru că sunt nemulțumiri, n-are cum să nu fie, nici eu n-aș fi mulțumit să am glod în față de jumătate de metru. Până la urmă și în casă, dacă facem curățenii întâi dar și după aia va fi frumos și curăț. Foarte. Ai zis un lucru bun asta. Da, glumesc. Da. Să vadă dacă sunt copii care se vin dintre dumneavoastră, dacă mai aveți ceva, dar nu. Vreau să vă mulțumesc pentru ajutorul că ne-ați aprobat la biserică. Am aranjat în dimineața asta cilindru compactor. Da, da. Așa? Nu s-o dărmați. Nu, dar simțeam vibrațiile că eram chiar pe acolo și dacă ne-ați mai putea ajuta să până viitoare cu niște balast pe Lucerna acolo, să spunem așa. Și un alt punct de vedere ce vreau să... Spune niște sort, nu niște balast, că pe urmă iar nu face de lucru. Sort, da. Am vorbit cu băieții după ce punem, vine și compactează. Da. Referitor la, am înțeles că se lucrează la planul unic general. Nu știu dacă suprafața de teren va fi prinsă la intravilan ca să nu avem probleme cu... Haideți să vă dau niște explicații, că asta e un lucru pe care interesează foarte mult lumea din Comuna Codea. Am fost săptămâna trecută la discuții prezentul Consiliului Județean și cu care au aceleași probleme ca și noi, că sunt mai multe comune. Există o comisie la nivelul Ministerului Culturii, o comisie formată din vreo 7 persoane, dintre care urbaniști, dar încă o dată spun, la nivelul de Minister al Culturii. Comisia asta se întâlnește odată la 3 ani. Ei nu țin de minister, adică ei s-au adunat și luați aleși în funcție de, cum să vă spun, în funcție tehnică, adică unul dintre ei a fost arhitectul, nu știu care, a fost ales și acolo, și sunt vreo 7. Noi am trecut de toate comisiile și am ajuns la comisia respectivă. Avem o parte de zonă protejată, o parte de păduri, pe undeva, pe încolo, spre Berzunț, și ar fi zonă protejată. Ei spun așa, dacă vreodată construiți în zona protejată, noi nu vă putem da ce ați cerut dumneavoastră. Deci noi ce am cerut? Am cerut că în jurul caselor astea am mai cerut terenul, că am văzut că am trecut într-o ședință, să extindem cu mai mult teren să fie pe... Ce înseamnă asta? Asta înseamnă o parte de dezvoltare a comunii pentru oamenii care își vor face casă, pot să facă și alte diferite lucruri, dar zona să fie în intravilan ca să poată să țină din noi, să putem da autorizații sau ce este de dat.
Ei, comisia a întors-o că avem zonă protejată. Și pentru că avem zonă protejată, cu toate că zona protejată nu intră, n-am băgat-o în intravilan. Zona protejată a rămas acolo, că n-am trebuie pădure, că pădurea sau oamenilor, ce treaba nu să aduc, că n-am avut... Mi s-a scris mie printr-o de asta care mi-a aruncat-o pistigarzul, că am luat 100 și ceva de hectare de pământ, Doamne ferești, deci lumea e nebună. Când poți să scrii așa ceva, minciunile astea, să le arunci pistigar. Am luat 100 și ceva de hectare de pământ. Mulțumesc contracandidaților mei că m-au făcut... Nu, de hectare a scris, cum am combinat, nu știu cine. Doamne, maică, eu nu știu cum au capitele astea care stătutii, frate, n-au treabă. Părerea mea, n-au treabă. Da. Asta e comisia care protejează gărgăriți? Da, ceva de... Nu, dar aici era și ceva de lemn. Asta cu... Dar nu, asta nu, asta era cu lemn, cu păduri seculare, ceva de genul ăsta. Ei, ăștia au întors înapoi toate dosarele pentru planul urbanistic general și au spus așa, nu vă dăm acceptul decât dacă vă retrageți înapoi liniile pe care le-ați dat și rămâneți tot aceea. Păi zi, dom'le, noi suntem sănătoși la cap. Păi noi am venit la voi, am dat sute de milioane la proiectanți și așa, ca să facem extinderile. Am vorbit cu atâta lume. Au venit atâția care au, adică se bazează pe treaba asta. Și matale îmi spui când el dai înapoi și când el apropi, dacă el dai la fel. Păi ce asta? E ca și cum aș veni la doctor, mă duc să-mi fac dință, îl plătesc, dar plec fără dinți făcuți. Păi se poate așa ceva? Zic, da, vă pun facturi, schinari, n-aveți decât să-mi plătiți comisia care mi-o întoarceți înapoi să aveți. Acum, o să trebuia să mă duc imediat la București, iar și așa, ca să văd pe cine cunosc din comisia aia, să vedem cum cunoaștem din comisia respectivă. Am zis, nu sunt nici politic, nici în niciun fel. Îți alegi, problema este că nici nu se întâlnesc în formatul ăsta, cum ne întâlnim noi în format fizic. Se întâlnesc numai pe format online, ce spune președintele și le dictează, aceea se face. Și le-au trimis înapoi. Și acum am discutat cu domnul Budacă, să duce el acum la București, după asta am să mă duc și eu, pentru că sunt mai multe comuni care suntem în situația asta. Și acum să vedem ce o să treacă, sper că după anul nou și așa, să putem să ajungem la o... Nu se poate să ne dea înapoi cu liniile astea pe care le-am putut și asta. Înseamnă că am muncit ca proști, degeaba, adică despre ce vorbim. Cu ce să ajut, cu ce să mai dezvolt comună. Cu ce să ajut oamenii dacă vor să dezvolte, să facă ceva. De asta vă spun cum e cu planul urbanistic. Dacă noi, în planul urbanistic general, era pe extravilan bucata de drum de la bucata de pământ care facem creșa. Nu mi-a primit-o la compania de investiții, nu mi-a primea. De ce? Pentru că era pe extravilan și fiind pe extravilan n-am voie eu să fac construcții. Dă-i și fă plan urbanistic acolo și am făcut plan urbanistic zonal, care a costat cam în jur de 3-400 de milioane. Numai să faci niște acte, să le schimbi dintr-o parte în alta. Dă-i și așa și fă-le și în termen, când se termina depunerea. Da, poftiți. Da. Și asta, adică mari, v-am explicat despre ce e vorba. Și acum haideți să primim pe a noștri colindători de zi cu zi. Da. Dacă vreți să treceți și să ieși... Da, nu, Asta s-a născut tot, hai să ia fi luminor, lăudați și cântați și vă bucurați. Imediat vă treceți, lăudați și cântați și vă bucurați. La Sfântă îi zâmbește și cu dragoste privește, lăudați și cântați și vă bucurați. Vântul bate, lăudați și cântați și vă bucurați. De acum până vecie, dragul să fie, lăudați și cântați și vă bucurați. La mulți! Sunteți anul ăsta, sunteți mai săraci, zici-vă, că acum mai știi cum e aceea cu... Suntem mai săraci voi cu bani, sunteți mai săraci și voi cu colega. Aveți voi ăla fain care îl cântați cu... Cum era? Doamna, cred că știi că e mai nou. Îl cântam eu cu voi.
la lume Dumnezeu, dorire Davide, Dumnezeu adevărat, dorire Davide, la Părinte minunat, dorire Davide, dorire Davide, Ce faceți voi, bine? Bine. Da? Da. Dacă voi faceți bine, noi am trebuit să facem foarte. Mulțumim frumos, în general, în fiecare an știți că există copii cu probleme și mulțumim frumos că vin până aici, că s-au noștri și în fiecare an, așa cum am făcut, am făcut și noi grijii, așa cum am făcut, da? Doamna secretar, vă rog să-și dați un bani copiilor. Mulțumim frumos. În continuare avem aici să trăiești. Acum o să ne colinde corul Sfântul Nectarie, da? Și el a fost și anul trecut. Din acest cor fac parte și colegii de-al noștri și le mulțumim frumos că au venit să ne colinde. Vă mulțumim și vă rog să
într-o seară de Crăciun, și iară, într-o seară de Crăciun, o venit la noi Domnul, o venit la noi Domnul, și iară, și-o scos din nasa de sagră, și iară, și-o scos din nasa de sagră, o drăguță de icoană, o drăguță de icoană, și iară, o icoană mititică, și iară, o icoană mititică, prea frumos împodobită, prea frumos împodobită, și iară, în icoană cine șade, și iară, în icoană cine șade, împărat peste noroade, împărat peste noroade, și iară, șade pruncul mititelul, și iară, șade pruncul mititelul, pentru-n Doamne alunelul, pentru-n Doamne alunelul, și iară, lângă dânsul cine sta, și iară, lângă dânsul cine sta, sta Maria Precista, sta Maria Precista, și iară, i-a lăsat icoana nouă, și iară, ne-a lăsat icoana nouă, ca să vă lăsăm și vouă, ca să vă lăsăm și vouă, și iară, de Crăciun să colindăm, și iară, de Crăciun să colindăm, pe toți să vă bucurăm, pe toți să vă bucurăm, și iară. Domnul ne
Railor sulați și neascultați, taina dezlegați și neluminați, unde s-a născut Domnul pe pământ, cel fără de început și de început, unde s-a întrupat Marele Împărat, care boltul morții a sfărâmat. Maica cel năștea, cine îi slujea, Tatăl cel aflat în împărăția. De la Gabriel vestea a venit, pururea Fecioară a zămislit. Fie mântuitor și stăpânitor, Domnul tuturor împăraților. Taina din Scripturi, Fiul omului, din învățături, slava Domnului. De la Duhul Sfânt, Maica l-a încăput, ceea ce bărbat nu a cunoscut. Dacă cel vestit, iată a sosit, dacă prorociile s-au împlinit, ce banat avea, unde se năștea, ce ospăț de seamă se înfăptuia. Cine l-încălzea, cine l-înfășa, cine îi cânta și îl preazăvea. Cum se petrecea, cum se dățuia, tot poporul cărții se suna. Iosif colinda, nimeni nu-l primea, Maica suspina și se întrista. Prigoniți de cer, l-a născut pe el, în lăcaș de miere, isla de vițel. Stau înfrigurat, Marele Împărat, ca și cu un giurgiu înfășurat. Oii îi suflau și îl încălzeau, îngerii cântau și îl preazăveau. Câți îl lăudau, câți îi se închinau, regii câți erau de îngenuncheau. Ce soportea n-ai, cu trăsuri și cai, îl întâmpinau ca când moare crai. Rodul cel de crin, pruncul cel străin, unde l-ați găsit, primilor creștini? Grailor sculați și neascultați, taina dezlegați și neluminați. Steaua de-am aflat că s-a înălțat, noi ne-am minunat și înfricoșat. De la răsărit, grabnic am pornit, până la Viflaim, unde am ostenit. Staul îți merit, dacă l-am găsit, peste noi îndată s-a odihnit. Harul cel duios, ca și rădcoros, celui prea frumos, Iisus Hristos. Aduceam smirnăi ceruia, unde măie scumpă-ne închina. Lui Hristos, celui mitite, odorând din cerului mamele. Mai primește gazdă bună și-ai dat leluile, colinda noastră străbună și-ai dat leluile, că ne tot gătim de-o lună pentru tine, gazdă bună și-ai dat leluile, Domnule și Domnice, că ne tot gătim de-o lună pentru tine, gazdă bună și-ai
colinda ne-o primește și-ai dale, ruine, ruine, că umblăm prin toată țara, peste ea, când vine iarna și-ai dale, și iarele, Domnule și Domnice, că umblăm prin toată țara, peste ea, când vine iarna și-ai dale, și iarele, Domnule și Domnice, casa ta o încălzește și-ai dale, ruine, ruine, și frumos să primește și-ai dale, ruine, ruine, că-ți vin cu gând curat, gospodarii de prin sat, și-ai dale, ruine, ruine, Domnule și Domnice, că-ți vin cu gând curat, gospodarii de prin sat, și-ai dale, ruine, ruine, Domnule și Domnice, la mulți ani cu sănătate și-ai dale, ruine, ruine, de bine să ai parte și-ai dale, ruine, ruine, gazdă bună-ți mulțumim de primire și de vin, și-ai dale, ruine, ruine, Domnule și Domnice, gazdă bună-ți mulțumim de primire și de vin, și-ai dale, ruine, ruine, Domnule și Domnice. Mulți ani să trăiască, pentru mulți ani fericiți, Domnul să vă păzească, pentru mulți ani fericiți, mulți ani să trăiască, mulți ani fericiți, Domnul să vă păzească, pentru mulți ani fericiți, mulți ani să trăiască, mulți ani fericiți, Domnul să vă păzească, pentru mulți ani fericiți, dar cine să trăiască, pentru mulți ani fericiți, toată oștea creștinească, pentru mulți ani fericiți, mulți ani să trăiască, mulți ani fericiți, Domnul să vă păzească, pentru mulți ani fericiți, mulți ani să trăiască, mulți ani fericiți, Domnul să vă păzească, pentru mulți ani fericiți. La mulți ani! Mulțumim pentru că ne-ați arătat aici talentul și vocile dumneavoastră foarte frumos. Costel, te-am auzit așa ca cum cel puțin simțit, te-am auzit foarte tare. Felicitări, felicitări tuturor. Și mulțumesc foarte mult. Acum o să ne colinde copiii Școlii General Nicolae Șova. Și vă mulțumesc. Nu cred că faceți toți colinda sau pe rând aveți cum sunteți? Toți? Fain. Treceți, rămâniți acolo? Suntem într-o situație intrată, venim după niște voci lucrate, mature. Am înțeles, astea vor fi viitoarele voci care vor fi lucrate. Voci, da, am format, da? Lasă-mă.
gazdelor care ne-au primit astăzi. Da? Ascultăm un rugăciune. Sărbătoare casă,
dezici de a fi îmbrăcate ca și elevii dumneavoastră. Felicitări, să aveți un an bun și sărbători cu bine. În primul rând să fiți sănătoși și voi și părinții voștri, ca să puteți merge la școală, pentru că, dragii mei, așa cum știți, școala este foarte importantă. Sper ca toți cei de aici să fie studenți, să ajungă oameni mari, pentru că sunt copiii ai Comunei Poturi care au ajuns pe bănci foarte înalte ale școlii românești și de aceea voi astăzi care sunteți așa mititei, cu siguranță veți fi probabil și unul dintre cei care mă va înlocui pe mine sau pe altcineva care va fi în locul meu. Așa că eu sper să ajungeți și să fiți încă o dată spun sănătoși, da? Și să învățați bine, să aveți note bune, pentru că dacă nu prea știți să scrii e o problemă, da? Felicitări doamnelor, felicitări copii și vă doresc multă sănătate și dumneavoastră și familie. La final o să primiți și un bănuț, o să primiți și niște dulciuri, ca să nu știți că ați venit să colindați aici așa pe gratis, nu? Vă duceți și cu colinda pe 24. Eu o să fiu aici, dacă o să mai veniți odată să mă colindați, eu vă aștept. Mulțumim, doamne profesoare, să aveți dumneavoastră un an bun care vine și sănătate și să fiți, cum să spunem, din punct de vedere psihic, să fiți bine pregătite, pentru că nu ne așteaptă un an extraordinar de ușor. Și mai ales cu și copii și cu probleme care sunt. Felicitări încă o dată, copii! Haideți să iau!